Îmi amintesc și acum cu emoție clipa în care am văzut pentru prima oară o hartă a țării. Știu că la început nu înțelegeam cum tot pământul țării despre care mi se spunea că este mare poate să încapă desenat pe hârtia aceea care acoperea mai puțin decât un perete. Apoi, când ni s-a explicat că șesurile sunt verzi și dealurile galbene, că munții sunt bruni și apele albastre, că orașul nostru este un punct roșu și hotarele sunt liniile acelea punctate de jur împrejur, am descoperit geografia ca pe un joc minunat, cel mai frumos dintre toate. Și pentru ca jocul să fie și mai frumos și mai captivant, învățătoarea ne-a spus să privim harta cu atenție și să observăm că țara noastră are forma unui buchet de flori. Un buchet de flori așezat într-o vază, Marea Neagră. Ne-a spus să ne imaginăm că Dunărea, trecând prin Bărăgan, este ca o panglică azurie care strânge buchetul la un loc, după ce împletise în ea alte panglici, Oltul, Siretul, Prutul, că Dobrogea cea verde reprezintă tulpinile florilor muiate în apa mării, iar câmpiile care înconjoară țara cu verde viu sunt frunzele florilor așezate pe margine, în timp ce la mijloc, galbenul, roșcatul, albastrul reprezintă fiecare câte o floare. Florile sunt fiecare din ele deosebite. Sunt flori aspre din Carpați, sunt altele flori de oraș, salbe de flori proaspete, răsădite și crescute din sensibilitatea noastră de azi. Sunt flori de câmp și de lacuri, flori de viță de vie și flori de grâu. Cu toate însă, sunt nemuritoare și așezate de multe veacuri împreună ca să ne fie nouă patrie. Ne-a mai spus că nicio altă țară de pe harta lumii nu seamănă atât de mult cu un buchet de flori și că trebuie să fim mândri de frumusețea nemărginită a pământului nostru. De câte ori mi-amintesc aceste vorbe, și mi se întâmplă foarte des în călătoriile mele, mă întreb ce floare am mai cules din buchetul nepieritor. Poate să fie imaginea unui apus de soare printre munții încărcați de zăpadă, când crestele primesc străluciri de diamant. Poate să fie imaginea gălăgioasă a unui oraș tânăr, cu uzine și vehicule nenumărate, cu oameni mulți și grăbiți, cu vitrine luminoase și turnuri înalte. Poate să fie un șes întins, în miez de vară, cu grânele aurii, așteptând somnoroase secerișul și mișcându-și mustățile lungi în somn. Poate să fie priveliștea albastră a Voronețului sau cea fumurie a castelului de la Bran. Oriunde m-aș duce, orice aș vedea, îmi vine în minte comparația învățătoarei mele cu buchetul care stă de veacuri nesfârșite în vaza transparentă a mării, oferindu-ne tuturora mireasma și frumusețea. Să privim buchetul și numai când ultima floare și ultima frunză le vom cunoaște bine, vom putea spune că ne știm destul de bine țara, că o știm pe de rost, ca pe o poezie. La mulți ani, români de pretutindeni! La mulți ani, România!